așteptam să spună că îi frumoasă. Privi la amândouă, îi văd cânta. Ce poate gândița nouă, poate nu-i place. Că nouă n-ar pași, am ei roghii. Țara nu iubesc copașii, mai mult ne-ndurța. Iarna, când afară ninge, gelul năprasnic ne îngheață mâinile, focul trosnește în sobă și totul e alb din jur împrejur, tineri și tinere, îmbrăcați în costume populare, se întâlnesc la șezători, fetele cosând, torcând, împletit, iar flăcăii pregătim bicele și buhaiele pentru plugușor. Acolo, la gura sobei, toți cântă, spun ghicitori, glume bune, zicători și trăiesc clipe minunate, specifice numai satului românesc. Acest lucru îl facem și noi, în casa noastră, deseori. Șezătoarea, datin și obiceiuri la vatra sobei. Ghicitori, zicători, culese ca niște flori din grădina cu folclor. Gata, gata, că dacă o fi așa, ne apucă la nu, știi bine că avem de mult. Și tu stai, vorbă, nungă, mai ții și oamenii ăștia în loc. O, mă, că nu dau dulce, am vorbit cu cumătă de peste deal și vin din seară la clăcă. Cum vede și noi cu nora pe de lucru. Păi dacă e așa, n-a să vorba și trebuie să pregătești ceva bun pentru plăcașii noștri, că acum se face seara. Toarce, Leanu, toarce, toarce, că Gheorghiță se întoarce și acasă când o veni, tot pe tine te-o iubi. Hai, hai, fusule, către tine fetele își deschid inimile. Toarce, fusule, în șase, să-i fac lui Gheorghe cămașe, cămașe cu sută în flori, s-o poarte în sărbători. Hai, hai, fusule, de-audă lacrimile din ochii camurele. Bine ați venit, dragile mele, luați-o mă, că avem de muncă. Bine te-am găsit, gazdă bună, dar băieții n-au venit? Băietote ei, stați, parcă se aud. Foaie verde, mărăcine, cinzea cu mine bine, îi dau haina de pe mine, că am plecat de acasă în zor, să iau o pasmac cu flori, mândre să o pun pe cap, să prindă de mine drag. Și-am venit la sărbătoare, ca mândruță ca o floare, cu mijlocul subțirel, de la câmpul lui Mușel. Bine ați venit, flăcăi. Ia uitați ce fete multe avem în casă. Nu-i lăsăm să intre, decât dacă ne răspund la o ghicitoare. Cine umblă dimineața în 4 picioare, la prânz în 2 și seara în 3? Și-o răspunde printr-o zicală cu tâl, la care trebuie să ne gândim cu toții. Cine decât omul? Dimineața în 4 picioare că e copil, la prânz în 2 că e tânăr și folos și seara așa un tăia să ajute la bătrânețe. Fetelor, ia ziceți voi un cântecel ca la noi, ca la mușcel. Foaie verde pom năur, când eram la câmpul lui Măleanu, când eram la câmpul
cu așa fete și flăcăi să tot muncim. Ia să mai auzim, băieți, ce ne mai spuneți dacă tot fi de semn? Judecata nu poți lua cu lopata, Dumnezeu are scări și de sfânt și de popor. Azi am să crestez în grindă, jos din cuia cu oglindă. M-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul, și-am închis ușa la tindă cu zăvorul. M-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul, și-am închis ușa la tindă cu zăvorul. Iată-mă tot eu cea veche, ochii hai ce mai pereche, și ce ca frumos răsare, nu-i al meu e mare, dar al cui și la ureche uit o floare. Și ce ca frumos răsare, nu-i al meu e oare, dar al cui și la ureche uit o floare. Uite-mă și sunt voinică, cine a zis că eu sunt mică? Uite zău, acum iau seama că-mi stă bine cu năframa, și ce fată frumușică are mama. Uite zău, acum iau seama că-mi stă bine cu năframa, și ce fată frumușică are mama. Cine îndrăgește focul și spară mereu cojocul? Toarce într-una cum un spor, fără furcă și fuior. Pisica. Când eram mai tinere, pe călcăie măruțel și cam vreau cu mușcel. Ia să-l auzim nițel. Sus în vârful muntelui la mușcel, cântă cu cavalul ciobănel, cântă de răsună văile, sus în vârf de munte pascoile, colo la izvoare fetițele, îndălbesc la soare altițele, că e nuntă mare la noi sat, cu flăcăi și fete de măritat. Hai la bru, măruțel, ca la noi, ca la mușcel, ăsta-i brul lui, jocul nostru atât bunul. Mai bătiță dragă, dacă mă plec, din aveța mama, ca să mă cer, și dobrea măicuța, ca să mă dea, după tine muște, eu voi uita, la singurță eu să mult coile, cu turma să coliți băile, să se ducă vestea la noi sat, că eu cu bădița m-am măritat. Hai la bru,
dans, simbol al românilor, călușul, dintotdeauna a adunat bărbați de la vârstă fragedă până la vârsta înaintată. Și băieții noștri s-au inițiat în pașii acestui dans și o să vă demonstreze aceasta acum, la încheierea spectacolului. Avem o surpriză pentru dumneavoastră. O să vă cânte Alexia Drăghici. Vreau să vină draga mea Eco. Bună ziua și la mulți ani tuturor copiilor din lume! Aș vrea să
mai atent, mai la sentiment. N-am fi ajuns aici, nu-mi place cum sună The End. Știi tu, ești soarele meu și-mi pasă, dar chiar nu poți să vin cum vrei acasă. Și dacă n-ar fi dependență de privirea ta și faptul că ai putea să fii oricând a altuia, ți-aș lăsa un mesaj că am plecat. Ascultă, nu mă întreba, destinație necunoscută. Răsună numai glasul tău, ai fost și vei rămâne marea mea iubire. Nici n-am apucat să-ți spun cuvintele de rămas bun. Ai fost și vei rămâne marea mea iubire. Echo, echo, doar un echo, echo.
Vă mulțumesc foarte mult! Vă mulțumim că ne-ați fost alături și vă așteptăm cu drag